Vă salut, dragi prieteni! Astăzi ne aflăm la expoziția de la Făgăraș, unde vreau să vă filmez iepurașii de uriaș gri german ce s-au adus în expoziție, să vă arăt campionii, ce rase mai sunt de iepurași. Aici avem un masculaș, 95 de puncte. Acesta n-a fost arbitrat. Aici un masculaș, 94, cu o femeluță 96,5. Aici avem campionul 96,5, Pro 94, 4206. O femeluță frumoasă de uriaș gri german, o poziție corectă, sănătoasă după cum pare, mănâncă bine. Un cap frumos de mascul. Aici tot așa o femeluță, 95 de puncte. O tras-o curentul, după cum se vede. Aici avem campionul, 97 de puncte. Ro 35. O ureche bună la el. Un cap frumos. Chiar frumos exemplarul. Tot așa un masculaș aici de 96 de puncte. Și el bun pe corp, un corp arcuit. Tot ce trebuie la un masculaș. O femeluță de 96 de puncte. Nu știu după cât mă aude bine, că e puțin gălăgie. Un masculaș tânăr de 95 de puncte. Astăzi e ultima zi de expoziție. Avem aici un masculaș de 96 de puncte. Aici avem un mascul foarte frumos, Ro 74, 97 de puncte, nu focalizează telefonul, 8 kg 300, o blană frumoasă la el. Hai aici, activ! Aici am trecut pe uriaș gri german pe albastru. Niște iepuri foarte frumoși. Să vă arăt aici niște exemplare. Un masculaș, tot așa. Aici o femeluță foarte frumoasă de 8 kg. Uriaș gri german pe alb, mascul de 7 kg. O femeluță foarte faină, 7 kg 600.
băga și un neozeelandez între uriași. Uriaș de Transilvania, femeluță, aici un mascul. $7,8 kg, o femelă de uriaș de Transilvania, corp bun, robustă. O să vă mai prezint campionii. Avem aici campion pe Havana la berbec german, exemplare bune. Un vienez albastru, campion, cu 95,5 puncte, un exemplar frumos. Aici californienii, campionul de neozeelandez alb, 96,5 puncte. Aici campionul pe neozeelandez roșu. O expoziție frumoasă, cu animale bune. Mulțumim organizatorilor. Aici sunt iepurașii secuiești. Aici campionul la secuiesc pe salamander, pe Havana. Un masculaș frumos. Avem aici mai multe exemplare. Avem iepuri pitici, tot felul de rase frumoase. În partea cealaltă sunt găinile, cocoșii. Aici avem femeluță campioană, RO 35, cu minte. Exemplare frumoase aduse în expoziție. Cam atât, dragi prieteni, de la această expoziție. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. O zi frumoasă în continuare.